Da, uite, filmează tu acum, e dat. E dat. Și acum filmează direct? Da. Nu mai fac nimic, nu? Nu mai da. Ia, uite. Bine mâinile sus. Ia, și mașina mea singură. Hai, e capul meu. Asta e ce mă stai în pictură. Da. Dar serios, da, ia, vezi cum mă descar. Nu știu că-l vede. Dar au rămas mască, Gabi. Hai de capul meu, mă știe cum mere, nu-i bine să creadă. Îți dai seama? De ce n-am luat un bolobor? Picu, poate vine mașină, hai pe partea asta. Vine mașină și el nouă. Ia tu ce mere, tu că duce înapoi la... Dar vezi încă ce viteză are lui Gabi. Noi n-am mers cu așa viteză. Păi dacă o opriți. Trebuie să oprești într-un punct mai, cine știe, de aici încolo. Uite tu ce mere, tu. Doamne, bunica, nu merge în șan. Doamne, ce scandal faceți. Da, uite-te tu ce fain mere tu. Și acum vine cu motorul. Hai că vrea Bicu să ne arate cum urcă apa în sus. Păi și cât mai stau ca să-mi arate? Dar hai lângă el, că el vrea acolo, mai în pantă. Mă, uite, fii atent, trage de mașină, face. Ce să mai încaci? Și Dani, când vii cu mașina în sus, așa te duce? Bia, te duce așa când vii în sus cu mașina, așa și te trage. Hai, aruncă apa! Hai, aruncă apa, mă, ca să o Poate poze. așa ceva, fii atent. Da. Hai mai încoace, da. Am tras frâna de mână, că altfel se ducea încolo. Hai, aruncă apa. Fii atent de acolo. Ia. Am o gură de apă. Hai, mă, aruncă o dată, mă. Și să vezi cum o urcă singură în sus. Numai trebuie să aștepți un pic. Vezi-o cu mine. Dar nu e apă, trebuie E multă. pantă, vezi? Normal ar trebui să meargă în jos, dar ea urcă Uite în apa, sus. cum urcă în sus. Uite-te și tu. Că e pantă. Ar trebui în jos să meargă, știi, la Da, vale. uite-te și tu. Stai, omule, că vine ceva Uite-te și tu. experimentar. Uite, zici și tu. Fenomenul Tunguska, hai. Ia, uite cum îți urcă Da, apa. uite, uite. Dar n-am avut apă, mai multă. Să nu pleacă mașina. Fai de capul. Vezi, mă? Că n-ai văzut până acum. Da, uite-te și tu. N-ai văzut? Nu, am auzit de... Nu, n-ai apă în mașină. Ha? N-ai apă. Trăgeai 2 litri de apă, cât ai capă, că tot o aduci așa în sus frumos. Dar nu am, uite că n-am. Ba da, hai, zice mine. Nu, haide aici. Acolo trebuie supată apa, de acolo urcă până aici apa. Da. Băi, frate, bă, n-am văzut. Ceva frumos. Nu, asta Elena Audrea trebuie să știe să aducă turiști aici, dacă îi umblă capul. dar nu? Fai de cap. Nu, ai apă, n-ai. Da, vezi, nu. Mami, capacul. Adică niciun gram nu mers în jos, numai în sus. Uite în sus, da, uite. Dar nu vine, că cam aici ar trebui să mai. Aici trebuie să oprești mașinile. Nene, bagă-te aici, că de nu te duci să... Așa e, uite-te și tu. O minute treci. Haide la experiment, domnule, uite cum e așa. Mă merge? Păi de acolo am urcat, a venit singură până aici. Pe sensul ăsta poți să testezi. Da, pe sensul ăsta, mergeți până jos, mergeți mai jos și lăsați-o liberă să vedeți cum urcă. Veniți cu spatele până Dar aici. mie mi s-a părut care Da, uite, apa urcă în sus. Da. Uite. care puțină, dai puțină. Mergeți, dați cu spatele, Până la dați. mașina aia noastră. Dați până la mașină. Dați până jos. Nu mi-e ciudă că n-am avut apă asta. Acolo, vezi unde e dar acolo, uite cum vine în sus, încoace spre voi apa. Da. Uite, du-te și filmează și apa aia. Aha. Monim, Aruncă. o lasă la liber. Toto, ia o Toto. Ia, dar să-și iei mâinile. Ia mâna de pe volan. Ia mâna de pe volan. Ia mâna după volan. Vedeți cum urcă? Uite, uite cum urcă singură, uite. Uite. Calc acolo pe mine. Nu? Ia. Care lumea singură, mă. Timișoara, îți dai seama. Uite cum urcă. Bacău, București, suntem aici. Ia uite, băi, frate, n-am... Vine înapoi, băiatul, vine înapoi. Aha. Băi, cum n-am avut 2 litri de apă, tu de acolo te bagi. Ia uite și am aruncat eu, ia vine apa până la mlecare, ia, de acolo. Bă, dar nu se poate așa ceva. Dă-te, tati, dă-te la o parte, treci pe partea aia.
Da uite, ta! Uite, și te mere apa în sus. Uite cum vine mașina. Ha? Ia uite, e extraordinar. Uite. Ia uite. Ia uite, du. Ia uite, du. Ei, ia uite. Extraordinar. Ia uite, fantastic. Ta. Ha? Nu mă mai duc. Am văzut, gata. Uite și apa vine. Uite, deja e aici apa. Bă, nu se poate așa. Nu, vezi? Uite, apa e aici, uite, vezi cum... Ia uite. Lasă că oricum vede Gabi dacă sunt închis în sală. Că poate să facă tic, tic, tic.